Bună ziua, dragii mei! Eu sunt Jamila, bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi vom face împreună șoa la crem, o rețetă minunată a copilăriei, așa că haideți să vedem de ce ingrediente vom avea nevoie pentru a ne apuca de treabă. Ingrediente. Pentru aluat vom avea nevoie de 5 ouă sau echivalentul la 250 de grame, 200 de grame de făină, 250 de ml de apă, o lingură de zahăr, 100 de grame de unt și puțină sare. Iar pentru cremă și frișcă vom avea nevoie de o jumătate de litru de lapte, 4 gălbenușuri, o lingură de pastă de vanilie, 40 de grame de amidon, 80 de grame de zahăr și o jumătate de litru de frișcă naturală vanilată și îndulcită la Dorna. Pentru început ne vom ocupa de aluat, așa că voi pune apa la fiert împreună cu untul care are 80% grăsime, cu zahărul și cu sarea. Amestecăm puțin și lăsăm totul la fiert până când untul va fi topit, iar apa va fierbe. Când apa a început să fiarbă, adăugăm făina, toată deodată, și amestecăm foarte bine cât să se formeze un aluat. După ce am încorporat foarte bine făina, mai gătim aluatul pentru aproximativ 2 minute. După 2 minute, luăm aluatul de pe foc, îl transferăm într-un bol și îl vom lăsa să se răcească pentru aproximativ un sfert de oră. În aluatul ușor răcit, vom adăuga ouăle, unul câte unul, și vom amesteca. Cele 5 ouă trebuie să cântărească în total 250 de grame, așa că este mai bine să le cântăriți, pentru că ouăle au mărimi diferite și nu este bine să adăugați mai mult. După ce ați incorporat primul ou, îl adăugăm pe al doilea și continuăm în acest fel până când vom adăuga toate ouăle. Compoziția este gata și cam așa va trebui să arate. În cazul în care mai aveți nevoie de ou, mai puteți adăuga, iar dacă ați ajuns la această consistență și mai aveți ou, îl lăsați deoparte. Am pus aluatul într-un poș cu dui simplu și cu ajutorul lui voi face șuurile. Le puteți face mai mici sau mai mari după cum doriți. Vor crește oricum destul de mult în cuptor. Cu degetul înmuiat în puțină apă, aplatizăm ușor șuurile pentru a nu avea vârfurile ieșite în afară și le voi da la cuptor în cuptorul preîncălzit la 190 de grade pentru aproximativ 25-30 de minute. Cât timp șuurile sunt în cuptor, ne putem ocupa de cremă, așa că voi pune laptele într-o cratiță. Voi adăuga zahărul, gălbenușurile, amidonul și pasta de vanilie. Pasta de vanilie se poate înlocui cu esență de vanilie sau cu baton de vanilie. Amestecăm foarte bine totul și vom fierbe crema amestecând continuu până când se va îngroșa. Crema s-a îngroșat și a început să fiarbă, asta înseamnă că este gata, așa că o putem lua de pe foc și o vom transfera într-un bol curat. Voi pune folie de plastic direct pe suprafața cremei, asta pentru a nu forma crustă, și o voi lăsa să se răcească cât să ajungă la temperatura camerei. Când crema s-a răcit, ne putem ocupa de frișcă. Eu voi folosi frișca naturală vanilată și îndulcită de la Dorna. Aceasta este făcută din lapte, adică este naturală și foarte gustoasă. Foarte important este să o bateți foarte rece și să nu o bateți prea mult pentru că se poate tăia. Pun o jumătate de litru de frișcă la Dorna în bolul unui mixer. Și o voi bate la viteză maximă până când se va întări. Frișca este gata, s-a bătut foarte frumos, se poate vedea că nu cade din lingură, cam așa va trebui să fie. Acum o voi pune într-un poș pentru a umple șuurile și voi proceda la fel și cu crema de vanilie, adică o voi pune și pe ea în alt poș. Cojile pentru șoa la crem sunt gata, așa că le voi lăsa să se răcească, iar între timp le voi coace și pe restul.
Pentru a umple șuurile, le voi tăia câte un căpăcel. Interiorul trebuie să fie moale, dar să fie gătit, adică să nu avem aluat lipicios înăuntru. Le voi umple cu cremă pe fiecare în parte. Iar deasupra cremei voi adăuga frișca bătută mai devreme. Voi pune apoi capacele și presez foarte puțin. Voi continua în același fel până când voi umple toate șuurile cu cremă și frișcă. La final le voi decora cu puțin zahăr pudră și le voi da la frigider pentru cel puțin o oră înainte de a le servi. Rețeta de șoa la crem este gata, arată absolut minunat, aluatul este crocant, crema este fină și delicioasă, iar frișca este gustoasă și își păstrează foarte bine forma. Sper din suflet să le încercați și voi cu prima ocazie și să vă placă. La revedere!